atâta timp cât vă intră banii prin cont bancar, atunci trebuie să plătiți taxe. Nu vă bucurați că nu vă caută un an, 2, 3, 5, că agenția de intrate e la fel ca ANAF-ul și nu știți când vă treziți cu ei la ușă. Tot mă informez care sunt procedurile și pentru o frizerie, și pentru un salon, și pentru un restaurant și mai multe domenii. Ai nevoie de această licență, da? Se obține, cum am spus, suma de 50.000 de euro ca și o garanție. Am tot făcut noi videouri aici pe canal în legătură cu bani, cu venituri, cu cheltuieli săptămânale, lunare, anuale și așa mai departe. Deci am tot vorbit despre bani. În primul rând încep cu o veste proastă și vreau să vă spun că diplomele obținute în România, să știți că nu sunt recunoscute pe teritoriul Italiei. Deci te lasă să te angajezi ca și frizer, dar dacă vrei să deschizi o frizerie, nu poți până nu ai aceste cursuri. Salutare și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Români în Italia. Am tot făcut noi videouri aici pe canal în legătură cu bani, cu venituri, cu cheltuieli săptămânale, lunare, anuale și așa mai departe. Deci am tot vorbit despre bani. Nu știu câți dintre voi știți sau nu știți cât de valabile sunt calificările și diplomele din România aici în Italia. Astăzi vom discuta despre acest lucru un pic mai amănunțit, așa, să dăm câteva detalii celor interesați. În primul rând încep cu o veste proastă și vreau să vă spun că diplomele obținute în România, mai exact de frizer, manicuristă, pedicuristă, ca să zicem așa, sudor, bucătar, și aici nu mă refer la un bucătar șef, mă refer la un bucătar obișnuit, și alte meserii, ce știu eu, astea de bază, așa, să știți că nu sunt recunoscute pe teritoriul Italiei, datorită faptului că vor să câștige și ei ceva bani în plus pentru formarea ta aici și nu-ți recunoaște diploma obținută în România, chiar dacă tu ai lucrat 5 sau 10 ani în acel domeniu. Nu luăm în calcul aici doctorii, nu luăm în calcul asistenții sanitari, dar cred că și la asistenții sanitari, chiar dacă ați profesat în România, mi se pare că trebuie să faceți și aici o perfecționare, ca să spun așa, un curs de perfecționare. Dar haideți să începem cu începutul. Dăm un exemplu, cursul de frizer. Dacă vrei să... Tu ești frizer în România și ai venit în Italia aici și vrei să lucrezi ca frizer sau, cel mai bine spus, vrei să-ți deschizi o frizerie. Pentru a-ți deschide o frizerie aici în Italia, bineînțeles că trebuie să-ți deschizi o partidă IVA, adică o firmă, o aprobare de la comunele respective și așa mai departe. Asta este partea birocratică, ca să-i spunem așa. Dar cel mai important, ai nevoie de diploma de frizer, care nu este valabilă, cum am spus mai devreme, cea din România, chiar dacă tu o ai și ai lucrat poate 5 ani și ai experiență. Te obligă aici să faci un curs care durează 2 ani de zile, echivalent a 1800 de ore, dacă nu greșesc. După care, după acești 2 ani de zile, mai te obligă la un curs de 300 de ore, adică încă un an de zile pentru specializare, ca să spunem așa. În total sunt 3 ani de zile de curs care ajunge undeva cu toate costurile, cheltuielile, ce m-am informat eu, plus minus 5-6 mii de euro, dacă nu depășește această sumă. Dar, pe de altă parte, este și un contrariu care contrazice legea, că tu, dacă vrei să lucrezi ca și frizer, nu neapărat să-ți deschizi o frizerie, poți să lucrezi și fără curs. Adică te duci la o frizerie, te angajezi și lucrezi ca frizer dacă tu ai profesat în România această meserie și ai habar să tunzi. Deci te lasă să te angajezi ca și frizer, dar dacă vrei să deschizi o frizerie, nu poți până nu ai aceste cursuri ca să-ți obții licența. Îți mai dă o posibilitate. Prima dată te angajezi fără diplomă într-o frizerie, lucrezi 2 ani de zile, iar vii cu dovada de la angajator că ai lucrat 2 ani de zile la el în frizerie, bineînțeles aici pe teritoriul Italiei, după care tot ești obligat să faci acel curs de perfecționare de 300 de ore, adică încă un an de zile de curs, pentru a putea ajunge la cei 3 ani de zile de curs care erau obligatoriu pentru a-ți deschide o frizerie. Așa că
legea este un pic cu dus și întors, adică vrei să deschizi o frizerie a ta, ai nevoie de 3 ani de curs, dar dacă vrei să te angajezi ca și frizer, nu ai nevoie de nicio diplomă și pe deasupra te angajezi fără diplomă, dar după 2 ani de zile deja ești ca și cum ai făcut curs. Trecem la cea de-a doua meserie, care este legată de prima, zic eu, dar am și pus-o a doua, este cea de manicuristă, pedicuristă. Și în cazul vostru, dacă vreți să deschideți un salon de înfrumusețare, aveți nevoie de această licență pentru a deschide salonul de înfrumusețare, la fel ca și la frizer, parucherie se numește aici, că am uitat să spun. Aveți nevoie de curs de 2 ani de zile, după care și cursul de specializare, în total aproape 3 ani de zile de curs, după care puteți să deschideți salonul, dar la fel ca și în cazul frizerului, puteți să lucrați într-un salon de înfrumusețare fără diplomă, numai să aveți experiență și la fel în 2 ani de zile vă recăpătați o diplomă din oficiu, ca să spun așa, după cei 2 ani lucrați ca și manicuristă, iar la final vă trebuie acel curs de perfecționare, ca să spunem așa, ca să puteți să deschideți un salon, la fel ca și în domeniul de frizerie, nu este valabilă diploma adusă din România. Bineînțeles că este și un mic truc, dacă vrei să-ți deschizi o frizerie sau un salon de înfrumusețare, afară de diplomele obținute în urma cursurilor sau că ai lucrat 2 ani de zile și ai făcut și cursul de specializare, mai este o variantă în care poți să te bagi sub o firmă, mamă să zicem așa, care îți oferă licența și tu lucrezi sub acel nume, cu toate că tu ești patronul și poți să fii și angajatul. Bineînțeles că acelei firme mamă de care te folosești de licența lui, a trebuit să-i plătești undeva un 5-6% lunar din venitul tău. Mergem mai departe, trecem la diploma de, cum să spun eu ca să nu jignesc, se numesc aici OSA, se numesc, și sunt, ca să zic, îngrijitoarele de la noi, da? Cum ar fi o badantă, numai că badanta aici se folosește doar la privat, cum ar veni, în ambulatorile private și acasă la privați, iar o OSA poți să lucrezi și în spitale publice, asta înseamnă un îngrijitor. La acest curs nu știu exact să vă spun cam câte ore de perfecționare și cât durează, asta urmează să căutați voi să vă interesați, dar ce știu că la OSA este valabil doar pe regiunea obținută, adică dacă tu ai obținut acest curs pe regiunea Emilia-Romania, tu nu poți să lucrezi decât pe suprafața Emilia-Romania. Dacă vrei să te muți peste 5 ani de zile, să spunem că te muți din Emilia-Romania și te transferi cu casă, cu muncă, cu tot în Veneto, ca să dau un exemplu, va trebui din nou să-ți obții acest curs și acolo pe teritoriul acelei regiuni, Veneto mai exact, cum am spus acest exemplu, pentru că cel care l-ai avut în Emilia-Romania nu este valabil. Așa că și aici este un pic de nebunie cu acest curs. Mai departe este cursul mai avansat, care este un îngrijitor mai avansat, ca să-i spunem așa, este cursul OS, care îți trebuie și mai multă școală, bineînțeles că este și mai scump, dar acela, spre deosebire de OSA, este diferența mare pentru că poți îl obții oriunde pe teritoriul Italiei, dar poți să și profesezi în orice regiune din teritoriul Italiei. Ca și OS ești aproape asistent, adică aici în Italia un asistent se numește infirmier. Ca OS face aproape același lucru ce face un asistent, un infirmier aici în Italia. Dacă mai greșesc eu sau aia, puteți să mă corectați în comentarii, pentru că nu este nicio problemă. Eu vi le spun și eu din ceea ce citesc, pentru că vă dați seama că nu profesez eu toate aceste meserii ca să am habar de ele 100%. Așa că dacă am o mică greșeală acolo, vă aștept la comentarii să mă corectați, nicio problemă. Și acesta este foarte costisitor, dar ai avantajul că îl obții oriunde pe teritoriul Italiei și poți să profesezi cu el oriunde pe teritoriul Italiei, față de celălalt care nu poți decât pe regiunea unde l-ai obținut. Din nou o lege foarte proastă din punctul meu de vedere, bani cheltuiți aiurea,
Dacă eu mă mut peste 5 ani dintr-o regiune în alta, trebuie să-mi fac din nou cursul și așa mai departe. De la îngrijitori și infirmieri, ca să spunem așa, aici în Italia, trecem mai departe la bucătari. De exemplu, dacă vrei să-ți deschizi un restaurant sau vrei să-ți iei o mașină, ce știu eu, de fast food, ca să mergi cu ea pe stradă sau la diferite evenimente și să gătești, în primul rând ai nevoie de partita IVA, adică o firmă ca la celelalte meserii, dacă vrei să-ți deschizi un salon de frizerie, de înfrumusețare și așa mai departe. Ai nevoie, cum spuneam, de firmă, dar ai nevoie și de curs. Un curs care durează undeva la 2 ani de zile, altfel nu obții licența ca să poți să lucrezi în acest domeniu ca și bucătar, să gătești pentru oameni. Mai departe trecem la șoferi. Dăm aici un exemplu. Dacă te-ai săturat să fii șofer și vrei să fii propriul tău angajat, vrei să-ți cumperi un camion, deschizi o firmă și ai nevoie de licență pentru a transporta. Aici se numește licența contoterții. Tu, pentru a obține această licență, va trebui să faci dovada unei sume de bani care este disponibilă într-un cont bancar, dovada de 50.000 de euro pentru primul camion. După ce ai făcut dovada de cei 50.000 de euro, mai ai nevoie de 5.000 de euro pentru fiecare mașină adăugată în parte. Fie că este furgon de peste 3,5 tone, fie că este 7,5 tone, fie că este camion de 40 de tone. Ai nevoie de această licență, da? Se obține, cum am spus, suma de 50.000 de euro ca și o garanție, după care, dacă ai posibilitatea să ai mai multe camioane, pentru primul este obligatoriu acea sumă de 50.000. După care, la al doilea, îți mai cere, sau să zicem de la al doilea camion în sus, îți mai cere 5.000 pentru fiecare camion. Adică cer licența pentru 5 camioane, îți trebuie cei 50.000 plus încă 20.000 pentru celelalte 4 camioane, ca și garanție, să arăți că ai bani disponibili ca să poți să rulezi, să mergi înainte până vei avea primele încasări. Dar și aici este o posibilitate, ca și la frizerie, salon de înfrumusețare, poți să mergi tot așa sub o cooperativă, sub o firmă care îți dă să lucrezi cu licența lui și, bineînțeles, la fel se plătește un comision de 5, 6, 7%, depinde la înțelegerea fiecăruia. Dar ca să te faci tu patron să lucrezi cu un singur camion, pentru început, pentru a avea licența ta și a nu depinde de nimeni, ai nevoie de acești 50.000 de euro. Bineînțeles că asta este de moment atunci până îți obții licența și până perfecționezi toate actele și dai drumul la treabă. După care acești bani poți să-i folosești cum vrei tu. Nu este obligatoriu să-i ții acolo în cont să nu te atingi de ei. Alt aspect care este și ultimul, de exemplu, dacă aici în Italia, pe teritoriul Italiei, câștigi, să zicem, bani dintr-o afacere online, un magazin online sau din YouTube sau din TikTok mai nou, că ați văzut că se câștigă bani și din TikTok, acești bani să știți că trebuiesc declarați. Adică fie că ți intră într-un cont bancar normal de la o bancă fizică, fie că ți intră într-un cont bancar de la o bancă online, de exemplu, luăm Revolut, că este oricum cel mai popular, acești bani să știți că se văd în agenția de leîntrate. Cu siguranță trebuiesc declarați, că altfel veți avea probleme pe mai târziu. Dacă nu vă caută azi, o să vă caute peste un an. Dacă nu vă caută peste un an, sigur se vor trezi peste 3 ani să vină cu o scrisoare la ușă. Cucu, nenea, vezi că ți-ai avut 1200 de euro intrări în anul 2022 și nu ne-ai declarat aceste intrări ca să plătești impozit, bineînțeles. Trebuie să mergi la ei cu acte doveditoare ce servicii prestezi și de unde îți vin banii și, bineînțeles, vei plăti un impozit de 20 sau 22% pe aceste venituri. De precizat că, de exemplu, în decursul unui an de zile, dacă ai intrări de 1000, 2, 3, 4, până în 5.000 de euro, adică dacă ajungi la suma de 4.900 de euro intrări pe durata unui an, nu te obligă nimeni să-ți deschizi o partită IVA, adică o firmă.
Dacă depășești suma de 5.000 de euro și ajungi la 5.100, 5.500, 6.000, ce să mai depășești suma de 5.000 de euro, legea te obligă să deschizi o firmă pentru depășirea sumei de 5.000 de euro de încasări anuale, ca să zicem așa. Deci, mare atenție, plătiți impozite și taxe pe tot ce încasați, fie ele și online, pentru că nu știți când vă treziți cu agenția de intrate la ușă. Fie că vindeți, nu știu, orice, lucruri croșetate acasă, făcute manual acasă, orice, diferite tablouri. Atâta timp cât vă intră banii prin cont bancar, atunci trebuie să plătiți taxe. Nu vă bucurați că nu vă caută un an, 2, 3, 5, că agenția de intrate e la fel ca ANAF-ul și nu știți când vă treziți cu ei la ușă. Acestea fiind spuse, videoul se apropie de final. Dacă am avut greșeli pe parcursul video legat de diplome și meserii, vă rog să mă corectați. Eu vă povestesc din ce mă informez și eu și citesc pe internet. Poate interesează pe tinerii care au 19-20 de ani și ies de pe băncile liceului și vor să se apuce de o afacere, cine știe, coafură, frizerie, manicură, pedicură, salon de înfrumusețare și poate aceste informații, până ajung ei să le găsească cu amănuntul, le văd și le este de folos. Că și eu le-am aflat ușor, ușor pe parcurs, pentru că tot am câteva idei în cap de ce să mă apuc, nu știu încă, și tot mă informez care sunt procedurile și pentru o frizerie, și pentru un salon, și pentru un restaurant și mai multe domenii, încă nu sunt hotărât, dar mă documentez. În privința îngrijitorilor, asistenților și infirmierilor, poate am greșit cu ceva. Dacă am greșit, vă aștept să mă corectați, îmi cer scuze. Dar din câte știu eu, acestea sunt procedurile. Dacă v-a plăcut acest video și ați găsit lucruri interesante, eu v-aș ruga să puneți un mare, mare like. Abonați-vă la canal pentru că afară de viața cu zi care vă arătăm, venim și cu alte lucruri interesante. Ați văzut despre cheltuieli, locuri de muncă mai nou acum și despre diplome și cum să le obții. Așa că abonați-vă la canal, nu pot decât să vă mulțumesc că ați stat alături de mine până la final și până data viitoare, cum o spun mereu, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!